deci ei salutare, eu sunt Maica, astăzi voi face cel mai tare unboxing din universul ăsta, deoarece astăzi ne-a sosit un hoverboard luat de la Evomag în valoare de 700 de lei. Bun, hai să începem că chiar nu mai pot rezista, am foarte multe emoții. Mai întâi tăiem ăsta, și sus, așa, tăiem și ăsta, așa, și la sfârșit tăiem ăsta. Gata. Bun, acum punem asta aici, tragem ușor, op. Am rupt o factură ce era aici, că nu mai deranja. Și avem o cutie de la Monkey Board înăuntru. Stai să vă arăt și vouă dacă aș putea. Uitați. Da. E o cutie personalizată. Cei de la Monkey Board au lăsat o cutie personalizată. Mai avem un pic nevoie de un cuțitaș. Să tăiem sigiliile. Ba nu, sunt deja. Ok. Și da, cutie în cutie, știți cum e aia. O să las un pic ăsta așa. Și da, avem aici manualul de instrucțiuni. Primul lucru, manualul de instrucțiuni. În limba română, din câte am înțeles. O geantă de transport. Asta nu mai desfac. Cu toții știm asta. Încărcătorul. Da? Așa. Și un fidget spinner cadou. Știam de asta. Apoi l-am primit pe galben. Ce bine că nu l-am primit pe roz. Și cheița de la hoverboard pentru a-l porni și așa. Acum este momentul adevărului. Sper că o să-l pot să-l scot și chestii. Ok, oameni buni, am făcut-o mine. Wow! Nu așteptam la asta. Trebuie să vedeți asta. Este super, mega frumos hoverboard-ul. Acum o să încerc să-l scot frumos de aici, din câte știu. Ui, capul meu, ce greu e! Așa, miroase foarte, foarte frumos. Așa, wow, e primul meu hoverboard și e super mega frumos, este alb, un alt perlat, chiar. Este luat de la Evomag, pardon, nu Evomag. Am eu ceva cu Evomag-ul, unde spun mereu Evomag. Trebuie un pic ridicat ca să-i înlăturăm această fotă. Bun. Cam așa arată. Mamă, este foarte, foarte frumos, credeți-mă. Am cel mai frumos hoverboard. Chița ca micuță eu așa, nu prea o știam chiar așa. Bun, aici este așa. Aici, stai să vă și arăt. Wow, foarte greu să știți asta înainte să-l cumpărați. Deci, aici are butonul de oprit, pornit și mufa de încărcare. Iar când îl pornim, dacă găsesc, The Bluetooth device is ready to pair. face așa un zgomot pentru că e normal, dar da, și cam așa se pune. Vedeți, pornește dacă îl acționăm și poate să meargă. Bine, acum eu nu știu deloc să merg. Și cheița este folosită pentru alarmă. Închidere. Deschidere. Și aici este modul Kids pentru începători. Aici ne indică bateria, care este full. Sper să se vadă. Și aici când apăsăm... Bine, acum... Ok, acum trebuie apăsat un pic. Vedeți că se aprinde ceva, acela este sistemul de contact, cum ar veni. Acela se activează numai când punem piciorul. Și acesta, dacă îl ținem așa și apăsăm, vedeți că este roșu și bipăie. Asta înseamnă că nu este o poziție bună unde stă. Acum o să-l întorc un pic ca să vi-l arăt și vouă cam cum este el așa, ce LED-uri are. Pe partea asta are niște LED-uri. Da? Și acolo în față are niște LED-uri pentru viziune și chestii de astea. Acum am să încerc un pic să mă sui pe el, însă să știți că nu sunt cel mai pro de condus, așa ceva, deci, da, se pune aici un picior și se stă un pic cu el așa până ne obișnuim. Am să trec și pe modul Kids, din câte am înțeles există așa ceva, pentru începători.
Ok, vibrează foarte mult. Cam așa se accelerează. O să am nevoie de cineva ca să mă țină, bineînțeles, deoarece nu pot să merg pe acest hoverboard, dar miroase foarte bine și vă asigur eu că este un hoverboard de foarte bună calitate, luat de la Evomag, varianta Alperlat. Bateria este de 4400 de mAh, se încarcă într-o oră, 2 maxim. Aici ne indică că este de la Monkey Board, LED-urile pe care eu nu le pot prea vedea. Și da, bateria, mă mulțumesc că este full. Deci, da, vreau să vă spun că acest hoverboard are 20 de kilograme. Da? Așa stând jos, că el dacă îl ridici oarecum cu 2 mâini, ți se pare că ar doare 10. Da, acum drum bun celor care au și ei hoverboard, mult respect din partea mea. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share, lăsați un comentariu și da, cumpărați-vă și voi un asemenea produs deoarece este foarte tare. Evomag, o firmă foarte bună, deci ne auzim data viitoare. Pa, pa!